Codul 9. Azi să-l câștigăm pe Bomb. Bombi Bum. Nu știu ce are el. Nimeni nu știe. Pirați! Pirați, o dau pești în mână, pești fără viață. Ei cât sunt? Mulți. Uite-i! Se luptă! L-a luat un bun la bătaie. Ce-ne face? Ua! Ce? Cine mi-a lovit? Tu? E de moarte, mai. Șoc! Uite! Nu, dar nu-l folosi pe el acum, întâi dă cu Matilda și cu Red. Hai, dă cu ei. Nu așa să-i da pe ei. Așa. Și? Da. Și mă dai ardeiul Luciuc. Așa te vreau. Mai e doar ăsta. Oh, Doamne! Ciuc! Tu ai fost. Ia! Și ia de aici. Și, Da, să vezi cum mor singur porții. și cred că îl câștigăm acum. Struguri? De ce ne trebuie struguri? Cum? Uh-oh! Cred că acum îl câștigăm. A explodat. Acum l-am câștigat. Asta, da, viață. Piratul! Fugi, fugi! Deci nu mai are... Uite! Uite-l! Dă-l vă, bam! Wow, nu ne pasă! Hai! Joc la el! Aici! Acum, zice, acum avem un nou men. Avem un nume. Ia ne dă viață. Pe cine? Piciucă, Ciucă are puțină viață. Îmi pare rău, Ciuc, nu mai plânge. Asta e viața, ai puțină viață. Slăboți. Iarăși. Dar tu nu te-ai sănătat, nu te-ai săturat de lupta de mai devreme. Știi că Știu. Așa că acolo nu poți să joci cu tableta mea în față. Nu știu unde sunt mulți degetul. Deci pe el când poți să-l aveți pe asta mare. Vezi când cheamă purceluși, vrei să nu fii din aia cu toc. Dacă sunt din aia cu toc, îi învinge, înțeles? mama Ai înțeles? Am câștigat pe Bomb. În ăștia mici, da. Bomb. Bomb. Da. Da. Ip. What? Bombă! Bombă, fugigenul. O să... N-ai. Hai odată, pune să-l învingi. O mai e puțin. Nu începe. Atât. Cu Bomb. Sau cu Red. Da, cu Red. Red a învins. Red e câștigătorul. Buia. La fel și Bomb. Și ea, și Bomb, și Red, și Bomb, și Matilda.
Nu fuge, iarăși fuge. Unde e? Atunci s-a ascunde acum în sus. Nivelul 5. Unde? Unde să fie? Uite acolo. Uite nivel acolo. Uite-l! Direct lângă ăsta, uite ăsta. Ăsta-i? Exact. Iarăși. Mă fac de râs acum. Au. Nu s-a terminat. Iarăși. Nu, întâi trebuia micuțul ăla. Micuțul ăla e cel rău. Venim de moarte. Dat. Nu, Redi a dat moarte. Ia. Nu suna din aia, măi. Bomba mea. Nu vei niciodată. Dar chiar de câte ori trebuie să-l învingem? Bun. Da, eu dacă nu. Bum. E. Așa, bombă. Ce ai făcut asta? Ok, bine. Și o câștigăm de data asta. Ne facem întri, bum. Hai. Și voi. Cred că o câștigăm aia. Nu cred. Hai de-o. Să vedem. Ok, e mai aici.